Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Cred că ai avut o seară bogată în cugetare, în rugăciune și am zis să las dimineața să ai o dimineață liniștită, să nu te trezești prea devreme cu proteină sau probabil și eu am avut o seară unde am stat puțin, nu foarte târziu, dar până târziu, așa că în acest nou an trimit proteină într-o oră mai târziu decât fac de obicei, dar important este mulțumim lui Dumnezeu că am intrat în acest nou an, în acest nou sezon, în acest nou început, unde Dumnezeu ne dă posibilitate să facem lucrurile altfel, să gândim altfel, să vedem altfel și nu există pentru mine o altă unealtă extraordinar de puternică pentru a ne deschide ochii să vedem altfel, pentru a ne transforma mintea decât cuvântul lui Dumnezeu. Ne uităm la viața lui Samson și de multe ori Samson este privit ca un om cu mușchi, dar fără creier. Însă este un personaj mult mai complex decât asta. Samson nu este, de fapt, nu cred că fizic avea mușchi foarte mari. Pentru că amintește-te, Dumnezeu el pune în confuzie lucrurile tari cu lucrurile slabe. Dacă Samson ar fi arătat ca un om care face sală de 20 de ani, chiar dacă ar fi manifestat o putere extraordinară, nu ar fi o mare uimire. Oamenii ar zice, uite, el totuși a adus sportul ăsta de bodybuilding la un alt nivel. De aceea cred că Samson arăta foarte normal, dar cu o putere extraordinară. De aceea preții filistenilor au zis, hai să aflăm de unde îi vine puterea. N-are cum să vină din sport, că nu are așa mare mușchi. Bine, nu așa zic ei, dar asta e ceea ce încerc să citesc acolo. În fine, dar de multe ori e prezentat ca un sac de mușchi fără creier. Nu. Deja nu era un sac de mușchi, nu cred. Nu vedem asta, pentru că puterea lui venea de la Dumnezeu, dar mai mult decât atât, când studiem mai atent personajul, o să ne dăm seama că este un personaj plin de înțelepciune. Un lucru poate care ne împingem să credem că e un sac de mușchi fără creier, e ce s-a întâmplat cu Dalila. Da? Dar dacă te uiți la viața lui Solomon și te uiți la ce a făcut la un moment dat, lucrurile care l-a făcut care nu erau corecte, acele lucruri n-au cum să anuleze că a fost omul cel mai înțelept care a trăit în vremea lui. Și de fapt, mai înțelept decât el e Domnul Iisus. Că din punctul ăsta de vedere, la un moment, Domnul Iisus zice, regina din Seba a venit să asculte înțelepciunea lui Solomon. Aici este unul mai mare decât Solomon. Hai să mă întorc la acest personaj, Samson. Pentru că aș vrea să înțelegi că complexitatea lui Samson poate să fie și uneori complexitatea ta. Uneori sau de multe ori, depinde de contextul tău, oamenii te vor judeca cum au judecat Samson. Într-un mod superficial. Aș vrea să-ți spun un lucru la acest început de an care poate să te elibereze și să te ajute. Oamenii în general sunt egoiști și se gândesc la ei însuși. N-au timp să te studieze, să înțeleagă complexitatea a cine ești tu.
Și pentru că nu au timp, cel mai simplu pentru noi oamenii este să luăm scurtături, să dăm porecle, să dăm etichete, fără să studiem adânc complexitatea ființei umane. Oare a făcut anumite greșeli? Da. Greșeli Samson? Da. Dacă studiezi totuși atent, vei înțelege un lucru despre Samson. Samson nu avea doar forță de mușchi, era și înțelept. Dar știi unde este paradoxul aici? Este, zici, pe stai un pic, fratele, dacă era înțelept, episodul cu Dalila, un om înțelept nu se poartă așa. Ți-aș spune două lucruri. Ți-a zice, ești uit destul de repede propria complexitate a ființei tale. Și doi, ți-a spune, văd în Scriptură oamenii foarte înțelepți, nu se poate tăgădui asta, dar care într-o anumită împrejurare sau într-un anumit moment fac un lucru care zici, dar cum a făcut asta că doar e un om înțelept? Aici este complexitatea ființei umane, care de multe ori nu vrem să o privim pentru că suntem prea egoiști, să dăm timp să ne gândim la alții, ne gândim la noi înșine. Și e mai ușor să simplificăm. Samson nu este un sac de mușchi. Da, avea putere de la Dumnezeu. Dar Samson nu este un om fără creier. Nu pentru că într-un context consider că nu a acționat înțelept. Înseamnă vei desconsidera locul unde a arătat foarte clar că omul ăsta este înțelept. Și îți voi arăta asta. De fapt, vreau doar să încep cu un lucru și mâine voi continua. Samson, de exemplu, hai să mă duc la 2 Judecători 14, da? Și la versetul 14. Și el a zis, din cel ce mănâncă a ieșit ce se mănâncă, din cel tare a ieșit dulceață. Este o ghicitoare care Samson a propus la tovaraș la nunta lui. Aș vrea să te întreb, frate, aș vrea să te întreb, soră, când a fost ultima dată te-ai uitat la un eveniment și ai scos din acel eveniment o ghicitoare? Când a fost ultima dată ai asistat la un eveniment, ai asistat și ai observat ceva ieșit din comun și te-ai hotărât să traduci acel lucru într-o ghicitoare? Când a fost? Și această ghicitoare seamănă foarte similar cu proverbele. Iar proverbele, cine condensează anumite adevăr în proverbe? Oamenii înțelepți. O să mergem mai departe mâine, o să-ți arăt că Samson e departe de ceea ce se prezintă un om cu mușchi fără creier. Nu este adevărat. Ne este ușor să-l vedem așa, pentru că probabil ne confortează. Să zicem, iată unul. Și am văzut, de fapt, atitudinea asta. Mulți, de fapt, când se uită la Samson, se consideră chiar superior. Iar iată unul care n-a știut să se controleze.
dar nu vor să vadă ce a făcut deosebit. Bine, cam așa suntem noi, dar oare noi suntem diferiți? Oare noi nu avem în viața noastră lucruri care, măcar la Samson este scris, dar pentru mulți alții nu este neapărat scris. Și totuși acel om nu degeaba e menționat în Evrei capitolul 13. Mă opresc aici și mâine o să continuăm. Dumnezeu să te binecuvinteze.